Și la un video cu pica Măi băieți, asta e mașina, știți că am făcut-o așa roșie în video trecut, după o să fac un video cu Minecraft, să vină după ăsta. Știu că vă place Minecraft, dar o să mai fac o casă, o căsuță pentru căței, așa fac azi, dar deocamdată ne jucăm puțin pick-up. Revin când îi pun material, cric, canistre și astea când sunt în mașină și sunt pe la aproape de fabrică, știți, să luăm, să încărăm, să mai îngreunăm mașinuța, că am făcut-o, nu degeaba am pus materială pe ea. Ne vedem. Revenim ca să nu vă plictisez. Pa, pa, GG boy. Revin. Noi de video ăsta mai bine direct, să nu mai ratăm faze, așa știți. Deci facem așa. Eu să tac când ajungem, când o să ajungem, o să iar încep să vorbesc. Revin să vorbesc când ajungem. Da. Măi băieți, am revenit, am zis la fabrica asta o să vorbesc, început vorbesc iar. Și acum comandăm de 2 ori. Vedeți? Încape de mai multe. Nu vreau să fac așa și pun asta în mașină. Băi băieți, jocul ăsta mi s-a părut cel mai bun joc. Seria asta cu pick-up o să rămână veșnic. Să jucăm. Dar nu se mai updatează, dar o să jucăm așa. Mie mi se pare cel mai bun joc care l-am pe canal. Și care vă place foarte mult. Avem play cu cutiuțe. Random. Mai băieți, o să fac și eu cumva mai bine. Uitați, vedeți, mai pun încă 2 ca să o avem plină doar de nou umple. Dacă mai punem încă 4, nu o să am loc și de asta mai pun. Avem car, foarte bine mașinuța. Plecăm să le vindem cutiile la fabrica ailantă cu cutiile alea de plastic. La plastice, cu cartonat, la cutii de carton astea de lemn. Haideți, revenim când ajung acolo. Papa, ca să nu vă plictisez, sau dacă ajung pe mai umplem și canistre și mașina și dacă dați 2 like-uri la video de azi, nu-ți mai tăiți deloc pe videourile cu pick-up. Dacă vă place, nu dați, nu chiar dați like, dacă vă dați, am că mi-a căzut și
și cutiuțe. Revenim cât ajungem. Măi băieți, am revenit, am găsit și ceva, o să-l ducem și pe la fabrică. Deocamdată facem full-uri repejor la mașiniță. Acum o facem la camionetă. Am umplut-o și pe ea. Mai băieți, dacă ajungem la fabrică, haideți să vă arăt, pun asta ca să nu... Opa! Stai, bă! E dom. Du-te de aici, mă. Și dacă vreți la 50 de like-uri, mai băi, la 50 de like-uri, nu mai sună pe clip. Sparg și rotile bune. Ne facem la video ăsta. Ne vedem în seara. O să revenim. Măi băieți și fete, am revenit, le vând și după revenim când o umplu cu cutiuțe din asta, le duc la cealaltă fabrică. Revin când o golesc. O putem vinde așa repede. 1000, bă, nu fac puțin de... Poate îmi dă de așa de mult. Măi băieți, încărcăm mașina cu dinele.
aibă multe părțile astea de mult, negru, poate că l-a văzut tutorial pe care parcă să faci, deci nu suport, nu vreau să vă plictisesc sau ceva de genul, că nu e bine, dar pentru cei care le plac, un video se scrie, bă, nu mai te apăr că eu la un video, că picat că-mi place, atunci nu se mai tai deloc. Dacă zic deloc, să înțeleg. Deloc zic, frate-vă, n-avea extra, doar când să fac un video. Și să zicem, dacă YouTube vrea să-mi dă copyright-ul, nu știu eu YouTube, YouTube e cel mai tare. Cei care de la YouTube sunt cei mai tari. Mamă, erom dom. Sincer vă zic că mă chinui, frate, să fac un video. Un video din asta. Erom dom. Vă rog să-mi dați like, fraților. Like, subscribe. Dacă vrei, depinde. Depinde dacă vrei. Nu ești obligat, poți să-mi dai și dislike. Revin când ajung la fabrică. Revenim. Papa, bye și revin la acolo. Depinde dacă mă încerc în jocul ăsta, are facem sensul de nu mai tai porțile la sfârșit, nu cred că să le mai tai niciodată.
Nu uitați să mai zic ceva. Le facem funcția asta la ulei, că nu vreau să nu întârzie mai asta, dacă știți, dar nu întârzie asta. Ulei de toate. Toate nu știu, dar nu. Lasă aici că stă bine. Tu scapul tău că am uitat ceva. Ce-am uitat ceva la tine. Ei, telefonule. Sau cine se mai uită la cel mai tare. Tromix, dacă te uiți la video-ul ăsta, ești cel mai bun YouTuber. Nici chiar, dar ești YouTuber. Like. Am luat fiecare din câte ceva. Știți cum e. Rămân fără ceva, îți trebuie, n-afră. Cât ulei am mâncat. Bă, au golit un fel de sticlă. Bă, nici n-a golit, dar nici. Oh, da, am mâncat foarte mult lichid din asta. Asta trebuie să așteptăm, vedem cât ia din asta. Fără asta nu o să meargă, fără asta albastră nu o să pornească mașina, o să le scoată abur. Cei care se mai joacă și știe cine joacă asta. Într-un episod, în al doilea episod ați văzut, mi s-a stricat că n-avea Măi băieți, v-am pupat. Ne vedem data viitoare. La vedere, v-am pupat. Și un like, share și subscribe. Ne vedem data viitoare. Sper că vă mulțumesc pentru vizionarea acordată. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!